Salut toată lumea și bine v-am găsit la un nou episod de Brawl Stars. Un episod special, fiindcă ce n-am mai postat de o grămadă de să fac și un episod de Brawl, să arăt ce se va mai băga, ce asta, ce am mai făcut pe cont, și da, aici suntem și cu un prieten. Și o să suntem într-un meci, am dat din greșeală un meci înainte să pornesc filmarea și am intrat în meci și da. Și acum am pornit-o, eu mi-am luat Dynamite, el Brock. Știu că avem trofei puțin, știu. Stai să văd dacă filmează așa. Și văd pe showdown. Să vedem dacă l-am locul 1 sau locul 2, de exemplu. Hai că mai vin. Bă, nu înșeli cu ultii. Atât am de să nu înșeli cu ultii. What the? Ok, asta a fost ciudat. Uite, acum o să vă arătăm o surpriză ce am făcut pe conturi. Da. În afară că ajung la AB și da, și asta. Deci Michela are rank 22 pe Max și Star Power și Gadget și nu numai asta. Michela e sincron. Gale. Puneți-l să vedeți, facem un sincron. Să vedeți că n-are Gale de fapt. N-are. Doar să... Uite. 3, 2, 1 și... Sincron, vedeți? Are power 9, numai că eu am power 7, că nu prea m-am updatat pe Gale. Și amândoi avem skin-ul și tot Brawl Pass-ul. Și da, am și am așa pe Mortis. Da, și Gale normal. Gen. Și Gale așa. Și are și Sprout. Și mie mi-a picat Gen, Piper, Daryl și în rest la rank 20 pe Jackie, da, și are și pe rank 20 pe Jackie și Piper are rank 21 pe Jessie și 21 pe Shelly. Și Frank, am uitat să vă zic că are și Frank. Și amândoi o să ajungem la 8-bit și nu știu ce să zicem. Și în afară de asta... Asta arătăm Brawl Pass-ul. Da, Brawl Pass-ul. Dacă nu credeți, tot. Și dacă avem skin-ul, uite, și dacă avem skin-ul și Michel, dacă are și el skin-ul și eu, înseamnă că e terminat Brawl Pass-ul. Dacă eu n-am Star Power. Da, ai power 9, dar n-ai Star Power și eu am power 7 și n-am GG. Păi, hai să-ți zic, hai să facem niște misiuni, ajung la un Big Boss. Și poate este Star Power. Da, eu am doar misiunea asta. Să dau heal, 30.000 heal cu Poco. Păi, am misiunea la ce? Ce misiune? Ai la ce? Păi, stați la că revenim noi imediat că avem niște treabă. Gata, am revenit, a mai venit un prieten. Zi salut, Ianis. Salut. Și continuăm cu misiune, să le facem. Hai, ready. Sincron. Să vedem dacă ne iese. Aș vrea eu cu Andrei să facem pe cineva rank 30. Da, asta am vrea. Ei, n-am stat pe Poco. Și eu mă mir. Uitați Shelpii mei. Shelpii. Dau viața așa fiindcă am misiune. Am înțeles cum dai cap. Ultimul nob. Noroc că n-a venit Alex, că ăla ne scădea. Da, mi-a ghiru că ești de aici, hai acasă. Mă așa chef. Bravo, Bull.
Bravo, te-ai dus tu fix sincron. Pocolino, Danonino. Pocolino, Danonino, ok. Și DJ Frank în acțiune. Ta-na-na-na-na. Na-na-na-na-na. Na-na-na. Ta-na-na-na-na. Hai mă, dă-i bul. Batem un bul și un poco. Cu vestus un ghil și un poco, vestus un bul și un poco. Și da, ați înțeles. Și o să vă zicem după ce o să se bage. Da? Da, acum... Aia că nu spune. Da, e ca... Aia care ți-am zis eu era chiar la farsă. Să fute o farsă. Ok. Dar că o să se bage nou Brawl Pass și sunt curios. Da. M-am uitat eu pe așa pe YouTube, am zis, hai mă să dau și eu așa pe YouTube, să poate să Brawl Pass-ul ăsta să aibă să se facă până Brawl Pass-ul ăsta până la 100 în continuu. Să ne rămână salvat ce am cumpărat. Ia uziți. Mamă, dacă s-ar întâmpla Deci asta... m-am uitat de pe YouTube. Deci, Mamă, dacă s-ar întâmpla asta, ar fi foarte șmecher să nu mai bag 50 de lei. Iarăși. Că deja mi-a ajuns. nici s-am uitat pe canalul meu, bag 500 de lei. Da. 500. Da. O să fac să mai posteze și Michele. Bine, eu acum nu mai postat, fiindcă, primul rând, nu mai merge, are ceva. Nu mai merge ceva de făcut, de postat, nu-i mai merge și... Deci postez, doar că când fac video, mi se oprește singur. Da. La... Și trebuie să-i instalezi altă aplicație ca să poate să filmeze mai bine. Știi? Știți? Și așa o să poate să mai facă videouri. Ia stai să vedem. Că fac Mortis, ești Mortis. Așa. Noroc eu cu Andrei că ne-am antrenat, mai suntem nobidi. Nu mai suntem nobi. Decât ăla. E decât o leacă mai mult. Hai, tu parcă ești. Da, că eu am Poco. Și Poco ăsta ce Când face? Andrei joacă cu Mortis, rupe. Ce face Poco ăsta? Dă doar viață. Și măcar asta ne ajută. Ce face acest Mortis? E băguit în ăsta. Lui, cine are Mortis? Cine are Mortis să scrie în comentarii sau măcar o mitică. Cine are? Să scrie în comentarii. Sau dacă măcar vă jucați Brawl Stars, să scrie în comentarii ce se joacă. Apar în Eșa 2009. Te-ai născut în 2009? Acolo m-am născut eu. În 2009. Ok. Star Player. Cred că am terminat misiunea. Da, am terminat-o și 100 de Star Point. Așa, îmi dă 100 doar. Nu ajung eu. Eu fac asta de 250. Deci eu mai am o misiune la sezon. La Brawl Pass, nu Battle Pass. Atât mai am. Dacă se schimbă... Nu voiam. Dacă se schimbă în Bounty, ăsta nu mi-au Jackie, nu mi-au Jessie. Nu mi-au Jessie nici model. Dacă mi-au Jessie căut. Că am rank 21 pe ea. Dar acum scad vai de steaua mea. Nu ia nici. Că mi se duc toate trofeele. Am uitat, e aproape ceasul 11, oare? E aproape... mai stăm 10 minute la filmare. Filmarea asta o să fie mai lungă. Încă. O să vă zic, o să ajungem și la 8. Și o să... Apară cutie, apară. O să vedem shop-ul. Trebuie să mă... las că mă văd mișcă pe ceva cont. Totuși, la mine e schimbat shop-ul de mult pe ceva cont. Bă, În primul rând, nu mai ai cont. Care? Nu mai ai niciun cont. Ok. Că cineva i-a furat pe asta. A doilea de ăla de 2000. Adică aproape de 3000.
contul și plajă nu sunt a băgat bani. Da. Și are skin pe skin. Deci nu știi când am chinuit să fac skin pe skin. Da, deci o grămadă de misiuni, frate. Nici nu mai puteam de oboseală să facem. O zi întreagă doar misiuni am făcut. Da. Da, la mă tot enervează. Mă, așa că... Hai mă, dacă ai... Dar numai cu ăla ne face pe toți. În îngheiemele. Ei, hai că ne-a făcut pe toți. Ăla. Dacă n-ați văzut bine, cam eu arunc. Panda YouTube. Bă, am fost în... Deci acum a fost un moment în care am fost într-un meci de gen grab cu un YouTuber. Panda YouTube e YouTuber. Eu îi dau ad. Cine? Panda YouTube. Am auzit de el. A, nu te lasă, bă, să-i dai ad. Și nu-i și niciun club. Are... Da, ăsta a băgat bani. Dar nu știu dacă vă uitați la Panda YouTube. Și eu. Deci acum am fost într-un meci cu... De ce nu mă las să dau alt? Nu știu. Știu eu de ce. Fiindcă s-a băgat la settings, a dat block friends recuse. Adică să nu poți să-i dai ad. Blochează toate cererile de prietenie. Deja caut pe unul la cerere, nu am. Adică dacă, uite, gen, eu mă duc la, nu știu, la meciul ăsta de Jenga, îi dau ad ăsta, vezi, i-am dat ad și văd că nu are aia pusă. Mă duc la alt gen, hai să mai găsesc eu. Mă duc la ăsta, ia să vedem. Pot? Mergi. Da, pot. Uite la asta. Da, pot. Uite la asta. Uite la asta nu pot, fiindcă are aia care blochează, adică nu poți să-i dai cerere de prietenie. Ce imagine are? Are imagine cu Spike ăsta și are 100 aproape. Bă, dar Panda YouTube, bă, și era un... Bă, frate, și e un YouTuber. Ok. Ne-a păcălit unul de Panda, eu? Da. Adică sunt mai mulți care își pun numele, gen cum și-a pus Max Infinit, am mai văzut un Max Infinit, dar nu-i contul lui Max. Fiindcă avea doar 7.000. Max are aproape 9.000, parcă nu? 10.000. 10.000? What? Când a făcut 10.000? Nu m-am mai... Prin episoade. Și off camera am mai făcut, cred că. Și mi-a plăcut când... Mamă, shit. Mamă. Ok. Bă, dar de ce nu? Didi. Puteți băga, vă rupe capul. Credeam că ăla nu e de la noi. Și m-am spiat. Mai filmează? Ok, mai filmează. Când se va schimba shop-ul? Peste 6 minute. Stai că-l sună cineva. O să revenim când termină de vorbit. Gata, am revenit. A vorbit cineva la telefon. Știți? Și acum hai să fac și eu rank 10 pe Dynamite. Și cam 2 sau tot gem. Tot ce. Ok. Atunci îmi iau pop. Dacă tot jucăm gem. Da, și ajung și la 8-bit. Ajung și la Poco. Bă, m-a făcut un ban. De fapt, m-a făcut card. Ok. Hai că îl bat pe card. Apoi mă bat ei pe mine și apoi ne batem. Și apoi care câștigă, nu știu. Mersi că ai venit. Că avea nevoie. Mersi că m-ai împins. Că totuși așa am scăpat de tine. Nu. L-am bătut. Ok, a bătut un Barley, un Gale.
puțin viață. Dacă mori, ești nou. Eram sigur. Fuck. Dă-le, mă! Fugi! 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 Fugi, man! Am dat și viață. Fac crize de nervi, da. Fac crize de nervi aici, dacă moare ăla. I-am blocat ultii. Ia uite că l-am bătut și pe ăla. Ia uite că-l bate și pe ăla. Ia uite că-l bate și pe ăla. Ia uite că și pe ăla și pe ăla. Gata. Tu dansezi cu fluierul, șarpele face și eu cânt manele. Ajungem la 8-bit. Și. No. Să știți că youtuberul vostru e cam o capră. Dacă vreți la un clip să fac, adică să nu vorbești, să fac doar ca capra, scrieți în comentarii. Atâta. Sau vă ca zic. câinele. Sau ca câine. Uf, uf. Sau ca pisica. Miau. E miau pe... Taci, mă. Miau, Nico. Uite, o moște, spune miau. Da, Cum dă miau. E o mare care l-am pierdut și ăla. Fuck. Skinul ăla de fizer. Cine mai știe? Fuck. De shit. Wow, cum a zburat ăla în cer. Bă, dar ce ursul tău? Ursul! Pardon. Stai, nu te fuge, colonii e aici, Andrei. Corona e după mine. Corona e după mine. Nu mai e corona. N-a mai existat corona. Șef, mușcă. Și pe aici îi blochez eu pe ăștia toți. Hai, mă! Mamă, dacă ești șmecher. Mai că mai ești șmecher. Nu mori că vin cu viața. Stai că își eu câine. Dau și viață pe lângă. Am înțeles. M-am dus pe ei mușchi. E mușchi de căpățână. Am făcut și emisiune. Ia să vedem. Pică ceva. S-a schimbat și eventul, s-a schimbat și shop-ul. E 11 și 1 minut și pe shop este un Brawl Box gratis și Star Power. Star Power pe Gale și la mine un Brawl Box gratis și Star Power pe Mortis. Wow, n-a picat nimic. Și un Mega Box de 60 de gemuri. Mersi, că mi s-a lansat skin-ul pe Pirate Gen. Skin-ul de pe Ape Gen. Bă, dar tot îmi dă Pink Piper pe shop, nu mi-o scoate. Ia, ce-i pică? 27. Ce pică? Este, mă! E ca Jackie, dacă nu mă credeți. Uite. Ce vă... Este Jackie. De când își dorea Jackie? Și uite care are Jackie. Acum e bine. Acum am ușurat. Dacă îmi pica 18 bani, putea să-mi pice 2 brawler din Big Da. Box. Mamă, să-ți pice... Mai ai nevoie de superare? De ce? Asta e a doua sau... Eu mai am nevoie de calm ca superară. Aș vrea să-mi pice... Păi mai am și două. Aș vrea să-mi pice Bea. Bă, am observat acum ceva. Mai avem puține caractere, da. Dacă mai avem puțin, o să trebuie... Bă, și... Mai avem legendarele, încă 3 mitice. Bă, și eu pe contul mare, pe contul mare. Mai aveam nevoie de... Bă, mi s-a lansat, când s-a lansat Pro Gen, înainte când era doar Ginca mitică și Mortis și Tara, aveam nevoie de Gen și legendarele.
Bă, și acum mai am nevoie de Sprogin, Nani și legendarele. Deci încă 2 brawleri mai aveam nevoie. Acum nu pot să vă arăt contul, fiindcă mi s-a fost furat. Și o să revenim pe un cont mai ciudat, ok? Văd că n-am mai putut intra și așa că o să facem 6.000 pe contul ăsta. N-am mai putut intra. Hai să jucăm, dai, ne mai facem de rank 15 și ne scădem, să înțeleg? Gata. Bă, Andrei, închide episodul. Whatever.